să încerc să-i fac ciorbă de asta de vacă. Nu fac aproape nimic. Ce m-am dat acolo? Ce m-a dus acolo? Se poate salva din acest hotel turiști, au notat ceașafuri, prosoape și toți au găsit în cameră ca să poată să iasă din clădire, în flăcăci. Toată lumea țipa, erau oameni la etajele 4 și 5 care, dacă vedeți, au coborât cu ceașaful. Smile! Ții, tati. Hai, papa, acolo. Incendiul a izbucnit la ora la care majoritatea turiștilor se întorcea de la schi și te pregăteau de masă. Bravo, tati, așa se numește. Bravo, iubita mea. And then I told the Chilons that maybe